Salutare, eu sunt Ana și astăzi vă voi arăta cum mi-a făcut să pun pentru bebelușul ce o să vină. Eu am folosit și cocos, deși teoretic se spune și se recomandă să fie 100% măsline. Puteți încerca și așa. Este mult mai blând, mult mai safe, să zic așa. Însă eu am preferat să pun și un de cocos și un de cacao să ajute la duritate și cremozitate și un de shea. Și o să vă las rețeta completă în căsuța cu descriere. Dacă ești prima oară pe acest canal, te invit să dai subscribe sau abonare ca să fii primul care află atunci când postez un nou tutorial. Dacă nu ai mai făcut să pun până acum, te rog să te duci la celălalt videoclip, o să-l las în descriere, să pun la rece pentru începători. Acela conține niște reguli de bază de siguranță pe care neapărat trebuie să le vezi. N-am folosit uleiuri esențiale pentru că eu sunt fan 100% pure, uleiuri esențiale, și n-am văzut rostul, având în vedere că săpunul este pentru spălat, nu rămâne pe piele. Și oricum voi folosi uleiuri esențiale în ulei de bebeluș, ulei de masaj, cremă, altceva. Plus că nu se recomandă, teoretic, folositul uleiurilor esențiale. Pentru că multe nu sunt 100% pure și pot conține și alte substanțe sintetice. Am topit unturile, mai vreau să adaug cel de cocos. Ok. Având în vedere că unturile topite deja au temperatură mare, am ales să nu mai bag cocosul și să-l pun direct aici unde sunt uleiurile fierbinți, pentru că oricum cocosul se topește mult mai ușor decât cacao, shea și mango. Ok, și cocosul s-a topit, să vedem temperatura. 40 și acum las deoparte la răcit și mă ocup de leșie, adică soda caustică și laptele de capră. Ok. Laptele de capră congelat, soda caustică. Întotdeauna soda peste lichid. Congelat sau necongelat. Amestecăm încet, nu vrem să forțăm procesul, pentru că dacă îl forțăm, laptele se va îngălbeni și nu va mai avea acea culoare albă spre cremă. Asigurați-vă că întreaga sodă caustică este dizolvată complet. De aceea e bine să o strecurăm înainte să o turnăm în uleiuri. Vreau să încerc acum ceva, să văd dacă mi iese. O lingură de miere în uleiuri. Pentru spumă. Mierea conține zahăr și face ca săpunul să aibă un pic de spumă, totuși. Uleiurile fiind fierbinți, ea se topește. Pentru că mierea nu s-a dizolvat suficient, am pus-o pe baie de apă cu uleiurile și acum vreau să mixez, să văd dacă iese. Pare că s-a omogenizat destul de bine.
Iau cutelul ca să sparg bulele. Mixez manual. Acum adaug uleiul de măsline. Să văd temperatura cât e. E 56. Uleiul de măsline l-am macerat în gălbenele. Asta e macerat în turmeric. Și o să pun deoparte pentru că nu mai încape. Temperatura 38,9. Leșia s-a îngălbenit pentru că m-am grăbit, dar nu nimic, e doar estetică. 51. Am lăsat-o în apă caldă și s-a mai încălzit. Mai îmbâtă în leșie să se răcească. Patru, 6, 3, 6. Să încercăm așa. Mi-aș fi dorit uleiurile să fie puțin mai apropiate, dar vedem ce se întâmplă. Chiar dacă are culoarea asta portocalie, el se va mai deschide. Țineți mixerul pe fundul vasului ca să nu facă bule prea multe. El a ajuns la acel trace. Acum o să-l mixez manual. Vedeți că lasă urma, că fac așa. Okay. Forma o am pregătită. Sunt curioasă ce temperatură are. Patruzeci și trei. Bateți de masă să se uniformizeze. O să-l dau puțin cu alcool. Ca ornament o să pun câteva frunze, adică petale de gălbenele. Se lasă cam 2 zile, chiar 3, până intră în faza de gel. Apoi o să revin cu el tăiat.
Cred că vă aduceți aminte ce portocaliu era săpunul. Sâmbătă l-am făcut, astăzi este miercuri amiază. Cred că asta deasupra este mierea care nu s-a dizolvat bine. Asta e practic un tăitor de brânză. Și o să-l folosesc la tăiat acest săpun. Ales să tai în partea asta, pentru ca frunzele de galbenele, petalele de galbenele să nu-mi zgârie felia de săpun. O să tai capătul. Ok. După ce am tăiat săpunul, îl voi lăsa la uscat cam 2 luni de zile, chiar mai mult până ce vine bebelușul, pentru că normal cel de 100% măsline trebuie să stea vreo 6 luni la macerat, la uscat, efectiv. Cu cât stă mai mult săpunul la uscat, cu atât va ține mai mult. Va fi mai tare, mai durabil. Cam așa mi-am făcut eu săpunul pentru bebeluș, pentru acel bebeluș care o să vină peste 2 luni jumate, în iulie la sfârșit. Și vreau să vă spun ce aș fi făcut diferit, ca să nu pățesc ce am pățit. 1. Aș fi topit mierea să aibă o temperatură cât mai apropiată de uleiuri. Așa poate nu se cristaliza. 2. Leșia nu aș mai fi pus-o în apă caldă ca să se supraîncălzească, să zic. De aceea s-a și îngălbenit. Dacă v-a plăcut tutorialul, nu uitați de like și subscribe. V-am pupat!